Mă numesc Daniela, locuiesc în Danemarca și am venit la clinica Ananda împreună cu soțul meu, el fiind pacientul. Și inițial ideea mea era doar să-l însoțesc și eventual să optez pentru o terapie, 2 pe zi, pe perioada în care urma să fim în clinică. Însă după 2 zile m-am hotărât să optez pentru pachetul de tratament și mă bucur că am ales așa și vreau să spun că a fost o călătorie atât interioară, în special interioară, spre vindecare. Deci aveam o suferință pe care o lăsam să fie cu mine. Această suferință îmi lua din calitatea vieții și aveam tendința să o las așa, să fie cu mine. Însă cu terapiile pe care le-am primit aici, programul fiind foarte frumos alcătuit, terapiile cu plante, terapiile cu frecvențe, terapiile cu oleații, masajele, sauna, băile de ozon. Toate acestea, dar au condus la o echilibrare a corpului. Mă bucur mult că am ales acest pachet de tratament complet pentru am vindecat o afecțiune care era cu mine din 2013 și îmi diminua calitatea vieții. Am fost foarte încântată de programul de tratament. I-am simțit efectele după 3 zile. Am simțit la aparatul Bioptron, am simțit care era poziționat în dreptul capului, am simțit cum afecțiunea mea chiar are șanse să fie vindecată. Am simțit acolo că se produce un declic în acel moment și am început să cred cu tărie că vindecarea este aproape. După ședința de psihoterapie în care am identificat împreună cu psihoterapeuta care este emoția sau care sunt emoțiile nocive pe care le păstram și le alimentam. A doua zi după această ședință am constatat că afecțiunea mea a dispărut și m-am simțit eliberată. Acum, după 7 zile de tratament, simt o stare de fericire, simt o stare de eliberare și simt că starea de sănătate este starea mea naturală acum. Și sunt plină de recunoștință că acest proces a fost posibil și că am fost susținută și ghidată aici la clinică. Sunt terapii pe care le-am simțit imediat ca aducând stare de fericire și stare de echilibru. Aceste terapii au fost cele cu frecvențe. Am simțit de cum am intrat în clinică, în prima zi, am simțit cum mă cuprindea o stare de fericire. Și am simțit că acest loc este binecuvântat. Terapia care mi-a plăcut cel mai mult a fost în salină, codul vindecării, care a fost precedat de terapia cu vocale. Realizând codul vindecării în grup, am simțit că mă pot relaxa, că sunt în intimitatea mea
și cu Dumnezeu și că mă vindec. Mâncarea care a fost servită aici în clinică a fost, în simplitatea ei, am simțit că a fost foarte sățioasă și vindecătoare. Să se relaxeze, că este în mâini bune și va fi surprins prin abordarea, ce înseamnă abordarea holistică a vindecării. Pe mai multe nivele, din mai multe direcții. Tratamentul a început cu consultația medicală, în care s-a stabilit un diagnostic și, pe urmă, procesul de tratament. Dar această abordare holistică a medicului m-a făcut să mă simt în largul meu și să pot să-mi deschid și sufletul și să pot vorbi ca de la om despre afecțiuni pe care nu aș fi putut avea această discuție la medicul de familie, de exemplu. Interacțiunea noastră ca și pacienți cu terapeuții de la clinica Ananda. Terapeuții ne-au, fiecare în modul lui unic, prezentându-ne aceeași tehnică, noi am avut ocazia să vedem, să înțelegem tehnica din mai multe unghiuri. Și aceasta ne-a îmbogățit foarte mult. Am fost întâmpinați cu multă deschidere și cu zâmbetul pe buze și am simțit că depinde de noi să ne deschidem și să comunicăm și să spunem exact care este starea noastră în fiecare zi, astfel încât terapeuții să aibă o imagine clară și să ne poată ajuta în continuare. În fiecare zi a fost ceva nou, simțeam că apar conștientizări noi, învăț ceva nou. Chiar am fost foarte bucuroasă să găsesc o bibliotecă cu multe cărți aici, iar faptul că în cameră televizorul exista, dar emisiunile de televiziune nu erau accesibile, intenționat, aceasta este intenția terapeutică, să avem acces doar la un conținut pozitiv, cum ar fi videoclipuri umoristice, documentare legate de sănătate, de vindecare. Aceasta ne-a scos din cotidianul cu care noi eram obișnuiți și care de fapt ne inducea foarte mult stres. Și am putut astfel am acceptat acest lucru întâi cu uimire și apoi cu încântare. Ne-am delectat cu comedii și muzica aleasă. Și aceasta a completat procesul tratamentului nostru. Plecăm de aici și diferența este mare. Îmi dau seama că programul pe care l-am urmat în fiecare zi este de fapt recomandarea terapeuților pentru noi de a o implementa în viața noastră zilnică. Deci noi plecăm de aici restabiliți, într-o stare de armonie, fericire, bunăstare trupească și sufletească și îmbogățiți. Mulțumim!